suntem în capitolul 2 din această epistolă către Coloseni. Este Domnul Iisus, taina lui Dumnezeu. Primele 11 versete din acest capitol 2 ne spun și găsim expresia aceasta repetată atât de des în El, adică în Domnul Iisus. Pentru ca începând cu versetul 12 să putem vedea împreună cu El, împreună cu Domnul Iisus, versetul 12, versetul 13, versetul 20. Înainte de a sublinia câteva lucruri din versetele care au fost citite, aș vrea să citesc și versetul 15. A dezbrăcat domniile și stăpânirile și le-a făcut de ocară înaintea lumii, după ce a ieșit biruitor asupra lor prin cruce. La cruce, Domnul Iisus Hristos, la Golgota, a câștigat o biruință deplină. Biruință deplină asupra păcatului, biruință deplină asupra vrăjmașului, a acestor forțe a întunericului, aceste duhuri rele. Domnul Iisus Hristos a câștigat o biruință deplină. Cât de mult a încurajat, cât de mult s-a zbătut vrăjmașul să convingă prin marii preoți, prin cărturari, prin farisei, să convingă mulțimea să strige la moarte cu el. Și când Pilat întreabă, dar ce să fac cu Iisus care se numește Hristos? Într-un cor au răspuns cu toții, parcă la unison, răstignește-l! Ce mult se bucura vrăjmașul că în sfârșit acela care venise în lume prin Maria, acela care se făcuse asemenea nouă, un punct de țărână, acum se termina cu el. Dar moartea Domnului Iisus și mai ales învierea Lui a adus biruință deplină asupra vrăjmașului. Pavel folosește aici expresia aceasta, a dezbrăcat, care înseamnă a dezarmat. L-a dezarmat pe cel rău. Așa cum spunea Domnul Iisus și găsim scris în Evanghelie, că atunci când cineva vrea să meargă, să câștige o biruință, trebuie să fie mai tare decât celălalt, să poată să-l biruiască. Domnul Iisus a fost biruitorul. La Golgota a câștigat o biruință deplină asupra vrăjmașului și ne-a atras și pe noi în biruința lui, prin moartea lui și prin învierea lui. Aș vrea să putem privi la versetele care au fost citite, de la versetul 16 până la încheierea capitolului, și aș vrea să pun câteva întrebări și să găsim posibile răspunsuri la aceste întrebări. Întâi, mai este valabilă pentru biserica de azi toată legea vechiului legământ? Și înainte de a spune ceva legat de aceasta, aș vrea să folosesc o imagine. Să ne imaginăm că suntem undeva unde se face un cross, o alergare, și sunt acolo aliniați la linia de start foarte mulți oameni. Se dă startul, momentul plecării, și toți încep să plece. Și unul dintre alergători se detașează de ceilalți și aleargă mai tare și din ce în ce mai tare. Și cu cât se apropie de linia de finish, de final, cu atât se străduie să alerge mai mult. Și în sfârșit a trecut linia, a câștigat. Dar este răpită victoria aceasta prin niște arbitri falși. Nu este acordat premiul. De ce am folosit imaginea aceasta? Ca să putem realiza că acest lucru se întâmpla la Colose. Și Pavel, acela care este inspirat de Duhul lui Dumnezeu, apostolul, omul pe care l-a pus Dumnezeu ca să vegheze asupra bisericii, sesizează că acolo veneau acești învățători eretici cu învățăturile lor și spuneau ceva de maniera aceasta.
trebuie să te gândești la lege, la principiul legii, trebuie să ai totdeauna o alergare pe calea pe care o înțelegeau ei, după modelul iudaic. Mâncare, băutură, sabat, sărbători. Păi și unde este Domnul Iisus? Aici este întrebarea. Noi avem astăzi, prin îndurarea și prin harul lui Dumnezeu, toată Scriptura. Avem Vechiul Testament, avem Evangheliile, avem Epistolele. Găsim scris de pildă în Epistola către Romani, în capitolul 10, la versetul 4, căci Hristos este sfârșitul legii. Amin. Slavă Domnului! Este sfârșitul legii. Domnul Iisus a împlinit legea. Găsim scris de pildă în Evanghelia după Matei, ne-am adus aminte citind la rând, că Domnul Iisus nu desfințează poruncile legii, pe unele din potrivă le amplifică pentru credincioșii din vremea când avea să urmeze după el, vremea imediat următoare în biserica primară și apoi generație după generație, veacuri de-a rândul, aceste porunci ale legii au fost amplificate. De pildă, spunea legea, ochi pentru ochi și dinte pentru dinte. Așa trebuie să procedezi. Și Domnul Iisus spunea, dar eu vă spun, dacă te-a lovit peste obrazul drept, întoarce-i și pe celălalt. Dacă vrea să se judece cu tine și să-ți ia haina, dă-i și cămașa. Nu este cu mult mai mult? Mie mi se pare că este amplificat lucrul. Trebuie să fii foarte dependent de Dumnezeu, într-o părtășie reală cu El, ca să poți să te porți așa. Domnul Iisus nu a desfințat legea, ci El a împlinit-o, este împlinitorul legii și ne cheamă și pe noi, în ce ține de noi, acele porunci pe care le găsim și, sau le regăsim și în Noul Testament, să fim gata să le împlinim. Cel care aleargă pe calea legii nu ajunge la țintă, a ratat victoria. De ce? N-are nicio șansă. Totdeauna se va gândi la el, la strădania lui, la puterea lui de a împlini, care exclude harul lui Dumnezeu, exclude puterea Duhului Sfânt care a venit să locuiască în noi. După cum spunea Sfântul Pavel, nu știți că voi sunteți templu Duhului Sfânt și că Duhul Sfânt locuiește în voi? A doua posibilă întrebare, în ce măsură este sabatul o umbră a lucrurilor viitoare? În ce măsură? Nu mai este valabil în vremea noastră sabatul. Foarte mulți oameni trăiesc astăzi cu concepția aceasta. Prin strădania mea, prin ceea ce fac, voi împlini legea, mă pot apropia de Dumnezeu. Nimic mai greșit decât aceasta. Acest lucru se putea vedea la învățătorii eretici din vremea apostolului Pavel, care se găseau și la Colose. Și aceștia s-au mulțit nespus de mult până în zilele noastre. Acești oameni se mulțumesc cu ceea ce este doar o umbră, nu o realitate. S-a citit aici versetul acesta, 17, care sunt umbra lucrurilor viitoare, dar trupul este al lui Hristos. Atunci când o lumină este proiectată peste trupul unei persoane, în partea cealaltă se vede o umbră. Nu poți înțelege, dacă nu ai posibilitatea să vezi de unde vine lumina, nu poți să distingi lucrurile numai privind la umbră. Vezi doar un contur și încerci să realizezi capul, mâinile, picioarele. Dar umbra nu-ți poate spune, ea nu este o realitate. Trebuie să privești persoana care a fost expusă luminii aceleia. E bine, tot așa stau lucrurile și din punct de vedere al acestei înțelegeri. Eu nu trebuie să mai fac nimic. A făcut El totul. A câștigat biruința la Golgota, Domnul Iisus Hristos.
m-a inclus și pe mine în biruința Lui, așa după cum spunea Sfântul Pavel, pot totul în Hristos care mă întărește. El este biruitorul, El este Cel care produce această întărire în mine. Eu sunt gata să mă las expus razelor binefăcătoare ale acestei puteri care radiază din El și umple viața mea și mă ajută să-i rămân credincios. Mă face sfânt împărtășia cu El. Învățătorii falși vor să ceară ajutorul puterilor îngerești. S-a citit aici în versetul 18. O închinare la îngeri. Păi îngerii, ne spune Scriptura că sunt ființe care se închină lui Dumnezeu și ființe slujitoare, duhuri slujitoare. E bine, de ce să merg să mă închin îngerilor, unui slujitor, și să nu mă închin împăratului, Domnului Iisus Hristos, acela care a câștigat mântuirea mea? Cât de repede creionează diavolul în mintea omului un lucru mai ușor pe care ți-ar fi mai la îndemână să-l faci? Și cât de mulți oameni sunt gata să meargă pe calea aceasta fără să cerceteze cu atenție cuvântul lui Dumnezeu, Scriptura? Calea învățătorilor eretici era și este și astăzi o cale a deviației, o abatere de la calea adevărată, o cale a înfrângerii. Omul credincios înțelege, așa cum a scris Evanghelistul Ioan, inspirat de Duhul lui Dumnezeu în Evanghelia sa, în capitolul 14, la versetul 6. Domnul Iisus a spus: Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Și să vin la Domnul Iisus, să-mi hrănesc sufletul meu cu El, să am părtășie cu El, să mă pot bucura de prezența Lui în viața mea și să mă închin Lui cu adevărat pentru tot ceea ce a făcut pentru mine. A treia posibilă întrebare: avem voie să judecăm ce învață alți creștini pe oameni? Să-i judecăm pe acești oameni? Da. Lucrurile trebuie bine verificate. Nu putem spune, lasă că poate o zice lui cineva. Poate o spune cineva că e greșit, că nu rămâne la ceea ce este scris la cuvântul lui Dumnezeu. Nu trebuie să judecăm. Trebuie să analizăm, să cercetăm și în măsura în care ține de noi să putem ajuta persoana care nu poate să distingă bine lucrurile, să-i fim de folos. Uite așa ne învață cuvântul lui Dumnezeu, uite așa este scris aici. Erau acești învățători eretici care veneau ca să falsifice mărturia cu privire la întruparea Domnului Iisus, la moartea Lui, la învierea Lui și la revenirea Lui. Și aceștia n-au fost numai în vremea lui Pavel și au fost avertizați credincioșii pentru vremea aceea, ci aceștia s-au înmulțit nespus de mult până în zilele noastre. Cât de mulți oameni nu mai discern bine lucrurile și adevărurile Scripturii, ale cuvântului lui Dumnezeu. Noi trebuie să trăim în victoria Domnului Iisus, victorie pe care El a câștigat-o în suferințe mari și grele la Golgota, la cruce. Acolo Domnul Iisus Hristos a împlinit ceea ce profețise Dumnezeu prin proroci, ceea ce era scris în Psalmul 22, în Psalmul 69 de pildă, în Isaia, capitolul 53 și atât de multe locuri din Vechiul Testament. Domnul Iisus Hristos a venit ca să împlinească voia lui Dumnezeu, chiar dacă aceasta însemna moartea sa pe cruce, însemna să fie adus ca o jertfă vie, sfântă înaintea lui Dumnezeu, ca să ne poată câștiga pe noi. Premiul victoriei este la îndemâna fiecăruia dintre noi, să venim la Domnul Iisus, să ne bucurăm de această legătură cu El, să fim gata să ne hrănim sufletele cu acest cuvânt al lui Dumnezeu,
Să fim așa cum spuneau fiii lui Core în Psalmul 42. Cum dorește un cerb izvoarele de apă, așa te dorește sufletul meu pe tine, Dumnezeule. Sufletul meu însetează după Dumnezeu, după Dumnezeul cel viu. Să însetăm după El în fiecare zi și Domnul să ne ajute să ne răcorim inima și sufletul în prezența Lui. În așa fel încât să nu lăsăm ca învățăturile începătoare, lucruri pe care vrăjmașul le-ar putea aduce în viața noastră, să ne capteze atenția, ci să rămânem la ceea ce este scris. Și aș încheia cu ceea ce este scris în Apocalipsa, capitolul 3, versetul 11. Acolo sunt cuvintele Domnului Iisus. Spunea El, păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia cununa. Este, dacă vreți, ceea ce se spune și în versetul 18. Nimeni să nu vă răpească premiul alergării. Păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia cununa. Pe cum se poate lua? Păi sunt atât de multe pericole, așa cum auzeam, pe drumul acesta. Și drumul acesta de multe ori este greu, dar slavă lui Dumnezeu că avem aici așa de multe jaloane, așa de multe semne care ne ajută în circularea pe drumul acesta, într-o parte și în alta, până când vom ajunge la capăt, până când vom ajunge la Domnul. Și spunea Sfântul Pavel, când scria 1 Tesaloniceni în capitolul 4, acolo este cu mult mai bine. Mângâiați-vă dar unii pe alții cu aceste cuvinte. Amin.